Ionuț sunt Trebuc Plămădeală și vă invit la știrile de sâmbătă. Iată care sunt principalele subiecte ale zilei. Negocierile de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană trebuie să înceapă cât mai rapid, iar fondurile de preaderare trebuie să devină accesibile în cel mai scurt timp posibil. Este mesajul de susținere al europarlamentarului Victor Negrescu în Parlamentul European. Dorin Drecean se află astăzi într-o vizită la București, unde se va întâlni cu noul premier al României. Furnizarea Ucrainei a avioanelor de luptă F-16 ar fi un pericol serios de a târî NATO într-un conflict armat cu Rusia, a avertizat liderul de la Kremlin. Vladimir Putin susține că acestea vor fi nimicite la fel ca tancurile, inclusiv celebrele Leopard. Între timp, mai mulți jurnaliști ucraineni caută răspuns la întrebarea cine a distrus barajul de la Nova Kahovka. Toate urmele par să ducă spre ruși, susțin autorii unei investigații. Mai multe detalii în câteva momente. Negocierile de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană trebuie să înceapă cât mai rapid, iar fondurile de preaderare trebuie să devină accesibile în cel mai scurt timp posibil. Sunt declarațiile europarlamentarului român Victor Negrescu în Parlamentul European. Acesta și-a publicat mesajul pe Facebook. Domnule președinte, povestea europeană a Ciprului arată că totul este posibil și că Uniunea Europeană permite statelor să trăiască în pace și să depășească momentele cele mai dificile. De altfel, sunteți un model pentru viitoarea aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Dacă Cipru a reușit să treacă peste diviziunile sale interne, atunci nici parcursul european a Republicii Moldova nu poate fi oprit de interesele meschine ale autorităților din Transnistria. Profit de ocazie pentru a solicita ferm începerea negocierilor de aderare cu Republica Moldova și punerea fondurilor de preaderare la dispoziția acestui stat. Republica Moldova a depus cererea de aderare la UE în martie 2022, iar în iunie același an a obținut statut de țară candidată. Anterior, Maia Sandu a declarat că speră că Republica Moldova va adera la Uniunea Europeană până în anul 2030. Pentru a atinge obiectivul, trebuie însă să ne răsuflecăm mâinicile și să ne apucăm de muncă. Totodată e nevoie de consolidare pentru a face față provocărilor, inclusiv externe. Pentru a adera la UE, țara noastră are de îndeplinit un șir de condiții. În principal, e nevoie de eliminat corupții și o justiție corectă. Dorin Drecean se află astăzi într-o vizită la București, deși ar fi o călătorie privată. Totuși, pe agenda sa figurează discuții cu noul premier. Este prima întâlnire a celor doi demnitari de stat de când Marcel Ciolacu a devenit prim-ministru. Confirm că domnul prim-ministru Dorin Drecean are o vizită privată la București în acest weekend. Cum e și firesc între prieteni, premierul se va întâlni sâmbătă cu noul prim-ministru al României, Marcel Ciolacu. Prin cooperare strânsă cu România, construim un viitor european pentru cetățenii noștri. Alte detalii însă nu ne-au fost oferite. În această seară, Dorin Drecean ar urma să revină acasă. Amintim că premierul a mai efectuat o vizită la București în luna martie, aceasta fiind prima sa vizită în străinătate în calitate de prim-ministru. La piața Angro de la Bălți, prețul la cireșe a scăzut până la degeaba. Enervat foc că, după aproape o zi, a vândut doar 3 kg. Un agricultor de la Ocnița a decis să împartă fructele gratuit doritorilor. Degeaba le dă o chirietă, degeaba, care vreau să vii acolo. Agricultorii spun că sunt la limita dispărării, întrucât după un an de muncă se aleg doar cu nervi și oboseală. Mai multe vă povestim în câteva momente.
Furnizarea Ucrainei avioanelor de luptă F-16 ar fi un pericol serios de a tărâ NATO într-un conflict armat cu Rusia, a avertizat liderul de la Kremlin. Vladimir Putin susține că acestea vor fi nimicite, la fel cum ard acum tancurile, inclusiv celebrele Leopard. Președintele rus a mai spus că armata ucraineană nu are nicio șansă de a câștiga Rusia, întrucât pierderile lor sunt foarte mari, în timp ce Vladimir Zelensky a apreciat că au avut rezultate în general pozitive, deși a admis că este dificil de înaintat. Сейчас рассматривается вариант поставки самолетов. Собственно говоря, вот сегодня я уже говорил о том, что там на одном участке предпринимаются попытки атак силами двух рот при поддержке пяти танков, на другом участке тоже полторы роты примерно при поддержке двух танков. Танки горят, несколько танков уничтожено, и это в том числе леопарды. И вчера было то же самое. И вчера были леопарды. Они горят. Также будут гореть и F-16. Сомнений в нет. Declarațiile au fost făcute la forumul economic de la Sankt Petersburg. Potrivit presei străine, Putin a mai declarat că Rusia va lua în considerare opțiunile de distrugere a acestor aeronave, chiar dacă acestea vor avea baza în afara Ucrainei. Liderul de la Moscova susține că furnizarea Ucrainei a avioanelor F-16 este un pericol serios de a târî NATO într-un conflict armat. Comentariile au fost lansate în condițiile în care acum două zile secretarul general NATO a declarat că piloții ucraineni au început deja antrenamentele pentru a pilota astfel de avioane. Totodată, Putin a mai spus că a mutat deja prima parte de arme nucleare tactice în Belarus. Ядерное оружие создается для того, чтобы обеспечить нашу безопасность в самом широком смысле этого слова. У нас такого оружия больше, чем у стран НАТО. Они знают об этом и все время нас склоняют к тому, чтобы мы начали переговоры по сокращению. Хреном, понимаете, как у нас в народе говорят. Putin susține că poate distruge orice clădire din centrul Kievului, dar nu o face. Что нам стоит уничтожить любое здание и сооружение в центре Киева? Нет таких ограничений. Мы не делаем это по ряду соображений. И их много. Я потом вам скажу об этих соображениях. Да, вам скажу пока. La criticat și pe Zelensky. У меня много друзей, евреев с детства. Они говорят, Зеленский не еврей. Это позор еврейского народа. Această declarație a bulversat comunitatea evreilor din Ucraina, care a venit cu reacții. Principalul rabin Moshe Reuven Asman a declarat că se mândrește cu președintele Zelensky, că acesta nu a fugit și este convins că liderul de la Kiev face tot posibilul pentru a ajuta poporul ucrainean. Și nu doar eu, ci cred că întreaga planetă se mândrește cu el, a comentat și Confederația Evreiască din Ucraina. Vladimir Zelensky, lider care și-a arătat curajul întregului popor și întregii lumi. Vladimir Zelensky nu este doar eroul poporului evreu, dar și a întregului popor ucrainean, a scris Confederația. Totuși, cel mai răspândit video pe canalele de Telegram de la forum a fost momentul când, la prezentarea celui mai nou model de Jiguli, mașina nu a putut fi pornită. Не-не-не, все на месте, Максим. Не заводится? Ну, это прототип, подождите. Între timp, astăzi au apărut imagini cu ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, care a mers în inspecție la o uzină de tancuri din regiunea Omsk. Acesta a cerut în plină contraofensivă ucraineană să fie produse cât mai multe tancuri. Налаживайте работу, потому что, слушайте, так относиться к этому. У нас план 200. Какой 200? Избирайтесь. Есть. Вот, и доклад. Есть. Distrugerea barajului de la Nova Cahova, care a creat o catastrofă ecologică în zona, a fost pusă la cale și înfăptuită de ruși. Sunt de părere mai mulți experți militari care au analizat mersul acțiunilor pe front, iar urmele duc spre tabăra rusă. Cel puțin asta se arată într-o investigație realizată de un grup de jurnaliști ucraineni. Muzica.
Domnici. Că distrugerea barajului de la Nova Kahovka a fost mâna rușilor, nu au niciun dubiu experții militari cu care au discutat reporterii investigației. Deși imagini cu explozia nu există, totuși mai multe indicii duc la gândul că a avut loc o deflagrație deliberată. Experții militari sunt convinși că o asemenea structură era imposibil de distrus cu rachete. Astfel, pentru a rupe barajul enorm de beton, era nevoie de tone de explozibil pe care l-ar fi plasat rușii, întrucât este teritoriu controlat de Federația Rusă încă de anul trecut. Абсолютно понятно, что сооружение, построенное в 50-х годах, не будет уязвимо ни к одной, ни к 10 ракетам, ни к какой-либо ствольной артиллерии. То есть попаданием снаружи нельзя было сделать эту пробоину. Понятно, что был подрыв, и этот подрыв устроили сами же россияне. Больше доступа на этот объект ни у кого не было. Как правило, для таких работ используется, кстати, взрывчатка, та, которая используется для горных разработок, потому что та взрывчатка, которая позволяет взрывать, допустим, там целые пласты, например, земли или камня. Это все закладывалось там днями, может быть, даже неделями. Это машинами надо было завозить эту взрывчатку. Надо было оборудование иметь для того, чтобы ее закладывать. Că rușii ar fi distrus barajul se vorbește și într-o înregistrare telefonică pe care ucrainenii ar fi reușit să o obțină. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа. Un alt indiciu, dar și cel mai important, ar fi fost faptul că exact înainte de catastrofă, rușii ar fi evacuat civilii din 18 localități din zonă. În plus, și-au retras și tehnica grea și aproape toți militarii. Они отвели свои войска на определенное расстояние, технику отвели подальше, также начали рыть позиции в других местах. И то, что мы наблюдали по перехватам, они давали команду в последний день своим бойцам: наблюдайте за уровнем воды. Experții cred că astfel rușii au vrut să zădărnicească contraofensiva ucrainenilor despre care s-a tot discutat. Totuși, care a fost miza? Своей цели они достигли, но в краткосрочной перспективе они увеличили русло Днепра, затопили левый берег, чем усложнили определенное передвижение. Не секрет, что там было определенное продвижение как раз на левый берег в районе островов, в районе Херсона. То есть понятно, что там было определенное движение с нашей стороны, и поэтому россияне решили не рисковать и просто все затопили. Причем затопили они также свои линии обороны. Можно говорить, что это уже конец их первой, второй линии обороны. Для их первой, второй линии обороны. До края, до края! Între timp, rezervele de apă pentru Crimea ar fi pe sfârșite, susțin experții. Deocamdată, speranța e doar spre cer. Autoritățile de acolo ar aștepta să plouă pentru a umple rezervoarele. Barajul de la Nova Kahovka, care conținea 18 km cub de apă, a fost distrus în dimineața zilei de 6 iunie. O suprafață imensă, cam 600 de km pătrați din regiunea Herson, de o parte și de alta Niprului se află sub ape și cel puțin 14.000 de case au fost inundate. Aproape 70% din suprafața inundată se află pe malul stâng, estic al Niprului, în teritoriul aflat sub ocupație rusă. Rușii insistă că nu sunt responsabili pentru această catastrofă de neînchipuit, în timp ce ucrainenii încearcă să salveze cât mai multe suflete, nu doar oameni, ci și animalele lor. Pe lângă inundațiile sinistre, distrugerea barajului de la Nova Kahovka a mai adus un pericol mortal. Minele cu explozibil au fost dislocate de apele revărsate. Între timp, din cauza tonelor de gunoaie revărsate în Marea Neagră, există riscul unei epidemii de holeră în toată regiunea, inclusiv în Republica Moldova. Ieri, responsabilii din sănătate ne-au anunțat că peste 50 de persoane sunt suspectate că s-ar fi infectat. Autoritățile îndeamnă cetățenii aventurieri să renunțe la vacanțele pe litoralul din Odessa. De altfel, se fac 479 de zile de război. Astăzi, un atac cu rachetă al Rusiei asupra unui mic sat din regiunea Harkov, în estul țării, a ucis 4 persoane, transmite presa străină cu referire la declarațiile guvernatorului regional. Potrivit acestuia, o rachetă ghidată antitank a lovit o mașină care se îndrepta spre un sat din apropierea graniței cu Rusia. 4 civili care se aflau în automobil au murit pe loc. Între timp, contraofensiva ucrainenilor este în plină desfășurare. Iar pe unele linii de front, soldații din ambele tabere au ajuns la câteva zeci de metri distanță unii de ceilalți.
În evaluarea Ministerului Britanic al apărării de astăzi dimineață se precizează că de la începutul operațiunilor ucrainene de contraofensivă în sudul țării, Rusia și-a consolidat forța de elicoptere de atac din zonă. Britanicii spun că imaginele arată că peste 20 de elicoptere rusești suplimentare au fost desfășurate pe aeroportul Berdyansk, la aproximativ 100 de kilometri în spatele liniei frontului. În lupta continuă dintre acțiunile aeriene și cele de contracarare, este probabil ca Rusia să fie obținut un avantaj temporar în sudul Ucrainei, în special cu elicopterele de atac care utilizează rachete cu rază de acțiune mai mare împotriva țintelor terestre, mai precizează guvernul de la Londra. Mai mulți cultivatori de cireșe din nordul țării sunt la limita disperării. Aceștia se plâng că duc lipsa acută de piața pe piața de desfacere și dacă la sfârșit de mai cireșele erau un lux pentru moldoveni, la piața Angro de la Bălți prețurile au coborât până la degeaba. De fapt, disperat că nu a vândut mai nimic, un comerciant a decis să împartă gratuit fructele dulci doritorilor. E mai bine decât să-și dea munca la porci, a spus el. Degeaba le dă o șiretă, degeaba, care vreau să fie altă. Supărat că a vândut doar 3 kg de cireșe cu 10 lei, acest bărbat a decis să le dea gratuit doritorilor. Chiar și așa, ia-i de unde nu-s. În piața de la Bălți sufla vântul la propriu, iar agricultorul și-a vărsat tot amarul în fața reporterului. Pășeți că pahotari, condiții și-a pșeriți de la noi. Dați-ne condiții și-a pșeriți de la noi, oameni. Înainte vin eu deputată prin piață, mai vedeu lumea, mai greu cu lumea. Dar nu șed în cabinete și șed la computerele cele acolo și mai pridumăie sus, mai facă niște firme levăie. Ion Liciu spune că nici nu mai speră să-și răscumpere investițiile și tot mai mult se îngloadă în datorii. Foarte rău vânzarea. Nu-i lume. Lumea e plecată. Azi am vândut 3 kg de cireș. Închipuiți-vă. Cu 10 lei kilogram. 30 de lei. Locul plătit, motorina dus de la Ochnița până la Bălți, trebuie să plătești motorina. Lumea nu-i în piață, e că o șed de cireașă, n-ai cu eu, da? 3 kg de cireș pe zi să vinzi la piață, în gro, atât și e viață în Moldova. Nu, de ei vreau casă mai parat să mai pui. Cum îți pui casă mai parat? Pentru 3 kg de cireș eu casă mai parat de 8.000 de lei, ieși de bine acolo să o sfârși. Business nu-i, o murit businessul Moldova, asta n-ai cu trăi. N-ai cu trăi. În aceeași situație s-au pomenit și alți 10 de agricultori care se plâng că nu au unde își realiza marfa. Nimeni noi. Nimeni, da? Nu se vede dimineața, stăm aici și așa. Ce vindeți dumneavoastră? Cireaș și căpșună, domnule. Și la ce preț? Cireașa 20 și căpșună tot 20 de lei. Față de anii precedenți, scumpără mai mult, mai puțin? Din rău mai rău. Este cireașa dumneavoastră, da? Sunt producătorul, da. Am 2 hectare cireaș, jumătate de căpșună, marmelan. Foarte rău merge. Foarte rău, nu cumpăr nimic, că de dimineață cu cât iarci. Și cu ți-am avut eu 19 iarci și în jumătate încă sunt. Ia uite, e pustiut tot piața. Cât vindeți cireașa? 15, 12, așa, după cireaș, și 10 este. Își merită prețul? Foarte greu, nu merge nimic. Și în timp ce comercianții cred că vând cireșele la preț de nimic, puținii cumpărători au spus că sunt greu digerabile pentru buzunarele lor. Fructe de zăcrută, când îi păcupeți? Na, să iese. A cum vă încaște țeană vă tăm gădu? Și cosmicische. Cum vi s-a părut cireașa, domnul? Ca cireșe. Gustoasă? E gustoasă. Gustoasă, da? Gustoasă. La ce o comparați? Conservături, dulceață? Mâncare. La piața Angro din Bălți, un kilogram de cireșe era vândut de la 10 la 15 lei, iar un kilogram de vișine cu 25 de lei, în timp ce un kilogram de căpșune costă 20 de lei. Și-a creat o oază de rai pe malul râului Nistru și atrage turiștii ca un magnet. Meșterul popular Pavel Țăranu ne-a deschis ușile căsuțelor sale din stuf. Thank you.
Cât costă o zi de relaxare, vă dezvăluim în câteva momente. Un adevărat examen pentru elevii de la Academia Techwell în cadrul unei expoziții. Aceștia și-au prezentat lucrările la care au muncit un an întreg. Vorbim de roboți, mașinării sau aplicații mobile pe care le-au creat cu mult entuziasm. La eveniment a fost prezentă și Maia Sandu, care a semnalat o nouă problemă în școală. În era digitalizării, elevii pregătesc lecțiile cu chat GPT. La această mașină, copiii au făcut coadă pentru a-și încerca abilitățile de șofer. Vehiculul a fost construit de un grup de studenți de la Universitatea Tehnică. Chiar dacă motorul acesteia nu poate fi pus în funcțiune, interiorul mașinii nu se deosebește cu nimic de o mașină pe care o vedem pe străzile capitalei. Acesta este un simulator pentru a conduce autoturism, adică în special camioane. Te urci în tren, da, poți să ai experiență, da, de a conduce un camion. Toate comenzile lucrează, volanul, pedalele, la fel putem să o configurăm cu cutie automată, manuală. Dacă unii și-au pus la bătaie cunoștințele din domeniul tehnic, alții le-au demonstrat pe cele digitale. Acești elevi, de exemplu, au venit tocmai de la Florești pentru a-și prezenta aplicația mobilă realizată chiar de ei. Deci avem aplicații care includ muzeele din Moldova și în această aplicație putem să vedem datele despre muzeu, toate adresele, putem să vedem locația exactă și ne găsește cea mai apropiată rută și cea mai bună rută. Roboții însă au fost astăzi vedetele evenimentului. Creatorii invențiilor au încercat să demonstreze că anume produsul lor este unical. Asta este un robot, sau mai bine spus un tank pe șenile, care este pentru copii în scop educativ, ei învață a asambla șenile, a asambla toate roțile dințate. La moment noi putem vedea Milo, este un curs de robotică pentru copii cuprinși între 7 și 8 ani. Așa. Aceștia au niște centuri care sunt destul de simple, adică perențele sunt copiilor. La eveniment a fost prezentă și președinta Republicii Moldova, Maia Sandu. Toată lumea vorbește astăzi despre inteligența artificială. Câți dintre voi recurg la ChatGPT când își fac temele acasă? Câți din profesorii voștri înțeleg când tema e făcută de ChatGPT sau de alt model sau de elev? Este o discuție serioasă pe care trebuie să o avem în școală, domnule ministru, pentru că este un lucru care se întâmplă pe ore, nu în luni și ani. Peste 300 de școli din țara noastră sunt conectate la programul Techwell, unde peste 500.000 de elevi însușesc abilități digitale. Odată cu majorarea salariilor la guvern, vor crește și exigențele față de angajați, iar cei mai slabi vor trebui să plece. Asta spune Maia Sandu, care susține inițiativa premierului de a le mări lefurile funcționarilor de la ministere, inclusiv miniștrilor cu până la 50.000 de lei. Cât despre remunerarea sa, Maia Sandu spune că nu-și plânge de milă și că nu va solicita nicio creștere salarială. Este important, așa cum am spus, să consolidăm capacitățile ministerelor, pentru că noi vrem ca ministerele noastre să fie capabile să ofere soluții, să schimbe lucrurile rapid pentru cetățeni și nu ne putem permite să fim cu ministere în care nu putem angaja în multe funcții, pentru că oamenii competenți nu vor să vină, sau să avem ministere în care unii oameni stau acolo, dar nu fac față cerințelor, pentru că nu putem să angajăm mai buni. Deci se vor plăti salarii mai bune și exigențele față de cei care primesc salariile vor fi mai mari, cei care nu se descurcă vor trebui să plece. Maia Sandu nu vede o problemă că șefii de ministere vor avea o leafă de două ori și un pic mai mare ca a ei. Președinția, cum se uită la toate astea? Adică din perspectiva în care președintele cred că o să rămână demnitarul cu unul dintre cele mai mici salarii, nu? Bine, nu cred că e momentul să îmi plâng mie de milă. Mi-am asumat această funcție, am știut ce salariu am și nu este o problemă aici. Este deci important, așa? Nu. Pentru anul trecut, Maia Sandu a indicat în declarația de avere că a încasat un venit anual de 258.709 lei, adică lunar ar fi în jur de 20.000 de lei brut. La această sumă s-au adăugat și aproape 63.000 de lei diurne pentru deplasări. Săptămâna trecută, Parlamentul, cu votul majorității, a acceptat
rectificările la buget pentru anul acesta, proiectul fiind votat în prima lectură. Astfel, salariile miniștrilor vor crește de la 27.000 de lei la 50.000 de lei, adică în jur de 2.500 de euro lunar. De majorări vor beneficia absolut toți angajații din guvern și ministere. Argumentul principal invocat de guvernare este că au nevoie de specialiști buni care însă refuză funcțiile din cauza remunerării proaste. Potrivit unor experți economici, la salariu se adaugă unele sporuri, inclusiv vechimea în muncă, supliment pentru grad științific în cazul în care există sau premii. Anual ar fi un plus de 20-30% la salariu. Totodată, un ministru poate beneficia de mașină de serviciu la scară sau de poliță medicală gratuită. Guvernul susține că rectificarea bugetului a fost determinată în mare parte de obținerea unor granturi și împrumuturi, în primul rând fiind vorba de finanțarea nerambursabilă de 86 de milioane de dolari de la Banca Mondială. Este aceeași sumă ce va fi cheltuită pentru majorarea lefurilor la 1.300 de funcționari din guvern. Salariul unui ministru va fi de 5 ori mai mare decât al unui profesor, de exemplu, dar de 3 ori mai mic decât cel al guvernatorului Băncii Naționale, care primește lunar în jur de 163.000 de lei. În același timp, viceguvernatorii au în jur de 130.000 de lei lunar, iar șefii de direcții și departamente de la BNM au între 60.000 și 90.000 de lei pe lună. Salarii fabuloase încasează și directorii ANRE în jur de 90.000 de lei pe lună. Cu un teanc de dosare penale pe cap, Igor Dodon a depus o plângere la Procuratura Generală pe numele președintei. Acesta o acuză pe Maia Sandu de implicare în justiție. Dodon cere ca Sandu să fie trasă la răspundere penală pentru că, potrivit lui, chiar cere judecătorilor la sediul Consiliului Superior al Magistraturii condamnări. Și e clar pentru toți la care dosare se referă, a scris Igor Dodon pe Facebook. Liderul socialiștilor și-a publicat documentul de 5 pagini pe rețeaua de socialiști. Contactați de TV8, reprezentanții instituției prezidențiale au menționat că nu comentează declarațiile. Nu am reușit să obținem o reacție de la procuratură. Fostul șef de stat reținut pe data de 24 mai este bănuit de corupere activă, acceptarea finanțării ilegale partidului politic, trădare de patrie și de îmbogățire ilicită. Dodon respinge toate acuzațiile. Și a construit 3 căsuțe din stuf la capătul grădinii pe malul bătrânului Nistru și atrage turiștii ca un magnet. Este vorba de Pavel Țăranu, meșter popular din satul Cioburciu, raionul Ștefan Vodă. Pe lângă aer curat și o priveliște de poveste, bărbatul îi învață pe oaspeți să împletească cu lozia, aceasta fiind pasiunea lui din tinerețe. Astfel că acum căsuțele lui sunt principala destinație turistică din regiune. Gospodăria lui Pavel Țăranu, meșter popular din satul Cioburciu, raionul Ștefan Vodă, se deosebește mult de celelalte case din localitate. Bărbatul are la capătul grădinii 3 căsuțe din stuf rupte parcă din secolul trecut. Locuințele tradiționale sunt amplasate chiar în copac, deasupra Nistrului, așa cum râul traversează grădina bărbatului. A construit prima căsuță în 2003. Aceasta a fost destinată familiei, dar și oaspeților care îi pășeau pragul. Locul perfect din mijlocul naturii, unde se adunau pentru relaxare și discuții de suflet. Peste câțiva ani însă, bărbatul a cunoscut un angajat al unui proiect pentru dezvoltarea turismului rural. Întâlnire care i-a schimbat viziunile la 360 de grade. E întâmplător, trecând pe aici, am stat de vorbă cu domnul de la platformă, am discutat despre turism și s-a convenit că trebuie de început în zona asta activitățile date. Am crezut că e o glumă, oaspeții au plecat, noi ne-am relaxat ca să ne trezim peste un an cu turiști la poartă de peste hotare. De atunci, bărbatul a participat la mai multe programe menite să dezvolte turismul din regiunea Ștefan Vodă. Ulterior, Pavel Țăranu a mai construit încă 2 căsuțe. Secretul său, spune bărbatul, se ascunde în tradiția și spiritul moldovenesc. Este convins că liniștea râului Nistru, vinurile aromate și plăcintele moldovenești pot cuceri inima oricărui turist străin. Am văzut că facem un turism autentic, ceea ce ține de cultură, de obiceiuri,
și nu mestecăm una cu alta. Pe lângă cei atrași de peisajul rustic, aici vin și pescarii. Oaspeții sunt ademeniți de liniște și plimbările cu barca pe râul Nistru, dar și de alte activități, precum kayakingul. Interiorul căsuțelor, la fel, păstrează spiritul tradițional. Camerele au câte 7 locuri de dormit. Când intrăm în această cameră, parcă ne teleportăm cu un secol în urmă. Atunci când casele erau construite din stuf, încăperile erau împodobite cu brodării, iar paturile arătau în felul următor. Pavel Țăranu spune că de mic copil a învățat că un bărbat trebuie să fie bun în toate, așa că cele mai multe obiecte din căsuțe le-a confecționat chiar el, iar o altă parte din acestea le-a adunat din sat. Așa cum lucrurile sunt vechi, proprietarii le-au aruncat, însă meșterul le-a oferit o a doua viață, iar fiecare obiect aflat aici are istoria sa. Avem vecinii care țin minte când eram mic și cunoscuții din sat. Pe timp de vară, Pavel Țăranu găzduiește peste 500 de turiști. Majoritatea dintre ei vin din România. De obicei, pentru căsuțele de pe malul Nistrului optează grupurile, iar prețul unui loc începe de la 500 de lei. Ploile torențiale au provocat un dezastru în Serbia și Bosnia. Autoritățile de acolo au declarat stare de urgență în mai multe zone. Într-un oraș din sud-vestul țării, Vitura a smuls un pod, iar pe unele drumuri mașinile au fost luate la vale de Vituri. În Serbia, 1300 de salvatori și 22 de embarcațiuni au fost mobilizate pentru a evacua 10 de persoane din diferite localități, a anunțat Ministerul de Interne de acolo într-un comunicat. În centrul Serbiei, salvatorii au fost nevoiți să evacueze 12 persoane din casele lor din cauza reversării râului Lepenica. Mâine ne așteaptă în mare parte vreme frumoasă, totuși în unele regiuni ale țării, în special la nord, se vor aduna norii, fiind anunțate averse. Chiar și așa, temperaturile vor rămâne ridicate, astfel maximele vor oscila între 27 și 30 de grade Celsius, iar minimele vor fi între 15 și 18 grade Celsius. Iar luni, accesoriul principal ar urma să fie umbrela, întrucât serviciul meteorologic prognozează ploi cu descărcări electrice pe întreg teritoriul țării. Iar temperaturile ușor vor scădea de marți și toată săptămâna va fi soare în mare parte. Doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile despre care am reușit să vă spunem astăzi. Rămâneți pe TV8 și în continuare, pentru că urmează emisiunea Moldova Gândește cu Veronica Gherbovețchi. Dacă aveți informații interesante, ne puteți lăsa mesaje pe site-ul tv8.md, dar și pe rețelele sociale. Să aveți o seară minunată și un weekend excelent!